vin aici. Vino aici. De ce? Hai, spune-te ce. Ia mă spune. De ce? Uite aici, uite aici. Iubita. Aici, aici. Capitala țării noastre se numește, este la Madrid și noi vorbim limba spaniolă. Te putem da cu noi la festivalul Tomatina, unde poți arunca cu roșii cât vrei și în cine vrei. La Barcelona poți admira celebru edificiu Gaudi și stadionul Nou Camp. Cred că ți-ar plăcea să admiri Vârful Teide, care este cel mai înalt de pe teritoriul țării noastre. Dacă vrei, te pot învăța cum să dansezi flamenco. Nu e chiar așa de greu. Trebuie să te rotești, să dai rimul din picior, să pomnești din degete și neapărat să fii vesel. Te putem da cu noi la festivalul din San Fermin, unde cei mai curajoși, dar și cei care pot să fugă cel mai repede, scapă nevătămați din calea taurilor. V-ați dat seama cum se numește țara? Da! Ia!
Avem o țară cu multe castele și orașe istorice. Este țara legendă și a fantomelor care bântuie prin castele. Și de asemenea un paradis al pescuitorilor de sobon, al jucătorilor de golf și al degustătorilor de whisky. Te-am putea lua cu noul cu Loch Ness, în care trăiește conform legendei un monstru pe care îl canici la întâlnesc. V-ați dat seama cine suntem? Dacă nu mai dăm câteva indicii. Avem unul dintre aeroporturile unde avioanele aterizează și decolează direct de pe plajă. Staționarea pe plajă este interzisă când avioanele aterizează sau decolează. Și odată pe zi, pista de aterizare dispare din cauza mareei. Pe lângă cimpoi și chil, noi ne mândrim cu dansul tradițional numit cerbiș. Este un dans simplu care se poate dansa cu ușurință și care îi face pe oameni să se împietrească mai repede. V-ați dat seama cine suntem? Da! Scoția! Filmele de animație ocupă 60% din producția mondială în domeniu și pentru că țara are atâta succes cu desenele animate, avem aproape 130 de școli pentru actorii care își pun vocea pe aceste filme. Noi avem o mare prețuire pentru onoare. Când te gândești la țara noastră, spui samurai. Să vă spunem câteva proverbe. Cine știe, poate ghici cine suntem. Uneori a fugi înseamnă a învinge. Ori de vultu, când cauți ceva ce te interesează. Când mergi, mergi, când stai, stai, dar niciodată nu ezita. V-ați dat seama ce țară vizitați? Japonia! E pe locul 7 în lume după suprafață și pe locul 2 după număr de locuitori.
Uite un alt indiciu. În țara noastră este de originea piperului. Taj Mahalul este o construcție importantă aici. Ea reprezintă mormântul unei împărătese și a fost construit de soțul acesteia. La construcție au lucrat 20.000 de oameni timp de aproape 23 de ani. Cât? Stai că nu am terminat. După poziția soarelui sau după intensitatea luminii, marmura din care este construit mausoleul, el își schimbă culoarea. Mai am și un indiciu. În țara noastră are o puternică industrie cinematografică. Ocupă locul 2 pe glob după America. Orașul Bombay fiind supranumit Hollywood Indiei. Alcătuită din 50 de stat. Chiar de mai bune și de păgăduite, așa a adus de la posibilităților, pentru care o putere explică fața întregii lumi. Putem conduce să văd aceea libertate, iar să ne face părul eu. Când am plătat în răzbitări, luam peste voi. Este cel mai rar copac. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Where did you come from, Cotton Eye Joe? I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Nu știu să le strâng. Davidania este cea mai mare țară din lume, întinzându-se pe numai puțin de 9 fuse orare. Țara e înconjurată de 14 mari, are cele mai mari rezerve de pădure din lume, iar lacurile sale conțin un sfert din apa dulce a lumii. Deține cea mai mare rezervă de gaz natural și este a doua producător de petrol din lume. Este patra celor mai lungi căi ferate din lume și are una dintre cele mai adânc construite linii de metrou.
Metroul din Moscova este al doilea în privința numărului de pasageri după cel din Tokyo și are o arhitectură deosebită în cele 185 de stații ale sale. Moscova e cel mai nordic oraș și cu cel mai mare număr de locuitori din Europa. Aici se află celebra Piață Roșie și Kremlinul. Generozitatea, ospitalitatea și jovialitatea locuitorilor compensează răceala climei. Dacă nu ne credeți, vă demonstrăm printr-un dans. Pe care o vorbim este Ianca, dar majoritatea oamenilor vorbesc limba engleză. Țara noastră se mai numește insula de Smart, pentru că aici găsești dealuri, multe mică înălțime, lacuri izolate și multă verdeață. Sant Patrick a fost este patronul spiritual al țării, în care simbolul ei este tifoi, în care reprezintă Sfânta Fierimă. La noi sunt și multe catedrale, castele și case vechi. Casele georgiene sunt lipite între ele și ușile centrale sunt fiecare mai vopsite în culori stridente. Cred că ți-ar plăcea foarte mult să vizitezi grădina zoologică din Dublin, în care se află în cel mai mare parc urban din Europa, numit Phoenix Park. La fel încântător e să vizitezi muzeul Spârdușă. Acolo găsești vase de aur, în care mai găsești multă mobilă urești care te fac să te simți ca un spârduș. Poporul nostru a fost dintotdeauna alcătuit, asociat cu dragostea de muzică și poveștiri. Dacă ne crede, vă vom arăta. Țara este situată pe două continente, însă cea mai mare parte
așezată într-o luminare armonioasă de mare soașă orașance. La noi poți vizita numeroase